Haide! Hai, țuții! Hai, țuții! Snaci în jocul ăsta. Ne place să dăm la mult. Ia uite. Uite cum intră. Hai, țuții! Hai, țuții! Neți că se duce în munte. Mamă, fii atent că merge. Băieți că m-am sculat. A sculat muia. Gata, am terminat. Bă, cred că... Bă, ăștia că mă văd se scoală, bă. Iată că ei sunt în picioare. A căzut iară muia. Doamne, cum sune. Dacă vezi, iată, ia. Mamă, era un moment. 5 tocane. Fii atent acelea. 1, 2, 3 și. Să mișcă, să... Fii atent. Hai, dansează. Dacă vezi cum dansează, băi, stau în loc să dansezi, să